Salutare la toți, cu voi este Vadim și astăzi o să jucăm în Tanki Online. Fac o serie nouă pentru că azi este ziua copilului și o să încercăm să jucăm. Și sper că o să cadă goldul și noi o să-l luăm. O să joc astăzi cu Wasp și Freeze, culoarea nouă. Doamne, ce de mult sunt. Măi, da. Da. Numele meu în Tanki, îl vedeți sus, este Dark Ada TV, ca și la canal. Și avem un cheater care are hack. Devins muito fac. Vulcan. Pot să spuneți că deja sunt mort. Aba nu? Bun. Suntem pe primul loc. Eu cu Wasp joc foarte bine și Freeze tot. Dă-mi mie flagul, bă. Nu pe mine, pe el. Da. Du-te. Viața-mi las-o mie. Te vins iarăși. Am vrut să joc și cu Adrian, dar el nu poate. Mori. Dacă o să prind eu goldul, o să-l strângem pentru focul de 6.000 ca de astăzi. În Minecraft o să mai joc, dă-te de aici. Ce mă împingi? Of, vedeți ce hack are. Ori lag. Da. Eu să duc flagurile toate. Dă-mi pace. Da. Cum vedeți, joc de pe Mi Tank. Open Mi Tank. Da, vedeți. Am cumpărat Freezer în trecut. Alt nivel. Și am cumpărat Freeze. De primul loc suntem. Doar unul și la gold ca o să sar pe toți și o să-l iau. Dar la gold o să tot cu Wasp o să încercăm să-l luăm și cred că o să ies din serverul acesta. Pun puțină pauză până ce să revenim. Am revenit. Sunt 0 flaguri, dar eu o să le duc pe toate. Mori! Da? Mort. Grom. Mori. Mort. Toți eu mor. Era sub primul. Ha. Doamne, Elsa. Să încercăm, dar nu, seria cealaltă cu Freeze-ul să jucăm. Vreau gold, dați-mi gold. Da, nu cum. Doamne, Elsa. Mai bine laser, l-am omorât. Pe limba engleză mie nu-mi place să joc și joc cu limba rusă. De twins, înghețat. What the fuck? Fuck. Cum? Nu-i nimic. Suntem primii oricum.
vedeți cum Wasp și Elsa nu omoară nimeni. Hai ca la cutii, noi îl omorâm. Nu, trebuie să-mi leși mie. Mori, tată. Și tu tot mori. Nu trebuie să fiți niciunul. Grom, fugi, fugi, fugi. Da, dar eu mă duc să-l iau. Dar Elsa să nu mă omoare. Da, nu mă văd. Oh, nu, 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 nu. What the fuck? Cum? Oh, Doamne. Ați văzut? Wasp cu Scott și Viking tot. Wasp l-a omorât primul. Aceasta l-a închipuit, nu? Cum? Uf, Doamne. Da, Twins, mori. Mori, Twins, mori. Mori, Twins, da. Ghiciți, bravo. Scăm flagul și plecăm de aici. Nu! Focul acesta îmi place. Pe mina mea merge. Doar să nu iasă în cale și o să fie de tot unde e. Da. Și Grom mi-a ieșit în cale. Să vedeți ce de repede am omorât de 10. Tu oricum mori. Și o să luăm nitro și putere. Eu, da. Eu. Moară, da. Moară! Elsa, nu. Nu mă închid. Mai repede. Nu se poate. Bune. Dar noi duce să luăm putere din nou. Și din nou să-i omorâm. Grom! De ce? Vreau să cadă goldul și să-l iau. Când o să cadă, o să scrie un scris roșu sus. Și atunci o să spune că e vremea să cadă goldul. Pentru că cu Freeze ne omoară. Să jucăm cu Hornet Twins. Deci nu vreau, am Twins și Hornet. Omorât. Nici la jumătate nu suntem. Ionel și Adrian tot la a treia stadie, a treilea nivel. Mori, foc, mori. Se poate, nu. Da. O, Doamne. În puțină pauză, când o să revenim. Scuzați. Am revenit. Ce s-a întâmplat cu calculatorul meu. Dar totul foarte repede petrecut.
Vedeți ce de mult îmi scade din viață focul acesta, nu-mi place. Doar la baza lor stau. Dar la noastră nu vin. Cu relsa aia nu o să joc, mie nu-mi place relsa. Da, nici îmi plăcea. De ce pe mine toți? În Minecraft și în Tank Online, toți pe mine. Sper că o să cadă golul. Dar șanse nu mare. Eu l-am omorât. Iar Twins. Ați văzut? Bomber. A trecut nivelul. Unde să strângem să facem foc pe mână. Vreau să mă fac mort. Da. De-al meu. Și cam atât cu acest episod, cu vă vedem la revedere.